Vă invit să vă așezați confortabil și să dați un like acestui videoclip, pentru că urmează o poveste care vă va ține cu sufletul la gură. O poveste despre secrete ascunse, sacrificii incredibile și mai ales despre redescoperirea valorilor care contează cu adevărat în viață. O să vedem cum o simplă auditare financiară a scos la lumină un secret de 10 ani care a schimbat complet destinul a 3 oameni. Rămâneți cu noi până la final, pentru că la finalul videoclipului avem o surpriză specială pentru voi, inspirată de povestea pe care urmează să o ascultați. Acum, haideți să începem. Sediul impunător al corporației Alba Construct domina orizontul financiar al Bucureștiului. De la etajul 40, Andrei Petrescu privea capitala care părea minusculă sub picioarele sale. La 45 de ani, el construise unul dintre cele mai mari conglomerate de afaceri din România. Afacerile sale se întindeau de la imobiliare la tehnologie, cu filiale pe 3 continente. Cerul portocaliu anunța sfârșitul zilei, dar pentru Andrei ziua de lucru era departe de a se fi terminat. Agenda sa includea o videoconferință cu investitori asiatici și revizuirea contractelor pentru o nouă achiziție. Ceasul de lux de la încheietură arăta 18:45, ora la care majoritatea angajaților părăsiseră deja biroul. O bătaie discretă în ușa de sticlă, securizată, îi întrerupse gândurile. Cu permisiunea dumneavoastră, domnule Petrescu, am pregătit prezentările pentru întâlnirea cu partenerii chinezi și am ajustat câteva puncte care ar fi putut genera nelămuriri. Elena Popescu intră cu pași silențioși, așa cum făcea întotdeauna. În 10 ani de când era secretara sa executivă, Andrei nu a trebuit niciodată să ridice tonul sau să observe vreun semn de oboseală la ea. Părul său șaten, mereu prins impecabil într-un coc discret, și taiorul bleu marin, fără pată, făceau parte din identitatea sa profesională, la fel de mult ca eficiența sa legendară. Mulțumesc, Elena. Nu știu cum reușești să anticipezi totul, răspunse Andrei fără să-și ia ochii de pe ecranul laptopului. Îmi fac doar treaba, domnule, răspunse ea cu un zâmbet reținut, așezând pe masă o mapă cu documente organizate la milimetru. Am adus și cafeaua exact așa cum vă place și am separat medicamentele pentru migrenă, în cazul în care aveți nevoie pe parcursul întâlnirii. Andrei își ridică în cele din urmă ochii. Elena știa că negocierile cu partenerii asiatici îi declanșau de obicei crize de dureri de cap. Ca întotdeauna se gândise la absolut tot. Rămâneți pentru videoconferință? Întrebă el, știind deja răspunsul. Desigur, domnule. Voi lua notițe și voi trimite rapoartele de îndată ce terminăm. Așa era mereu. În 10 ani, Elena nu a refuzat niciodată să lucreze până târziu în weekenduri sau de sărbători. Nu ceruse niciodată o zi liberă din motive de familie și nu apăruse niciodată cu cearcăne de la o noapte nedormită din cauza copiilor bolnavi sau a problemelor de acasă. Pentru Andrei era perfect. El fusese clar de la început, preferând profesioniștii fără complicații familiale. După decesul soției sale, Ioana, într-un accident de elicopter cu 5 ani în urmă, Andrei se retrăsese și mai mult în carapacea sa corporatistă. Munca devenise singurul său scop, iar Elena cea mai valoroasă extensie profesională a sa. Ea cunoștea fiecare detaliu al afacerilor, fiecare preferință personală a șefului, fiecare secret al corporației Alba Construct. Videoconferința cu investitorii chinezi se prelungi până la 22:30. Când ultimul executiv asiatic își luă rămas bun de pe ecran, Andrei scoase un oftat epuizat. A fost mai bine decât speram, comentă el, slăbindu-și cravata italiană. Elena organiza deja notițele pe tabletă. Păreau deosebit de interesați de extinderea în zona Moldovei. Voi pregăti o prezentare mai detaliată despre proiectele din Iași și Galați pentru următoarea întâlnire. Perfect, murmură Andrei, măsându-și tâmplele. Apropo, aveți numerele actualizate de la audit? Mihai a menționat că departamentul financiar a încheiat prima fază a revizuirii anuale. Da, domnule. Rapoartele au fost trimise pe e-mailul dumneavoastră și am lăsat o copie printată în mapa roșie. Andrei dădu din cap, încă impresionat de eficiența ei după toți acești ani. Puteți pleca? Elena, e târziu. Ar trebui să vă odihniți și dumneavoastră, îndrăznia să spună, într-un rar moment de îngrijorare personală. Mai am câteva lucruri de revizuit, răspunse el automat.
Mâine avem ședința cu Consiliul la 8. Voi fi aici la 6:30 pentru a pregăti totul, asigură Elena, aranjându-și geanta pe umăr. Noapte bună, domnule Petrescu. El doar dădu din cap, deja cufundat în cifrele raportului de audit. Elena plecă în liniște, ca o umbră corporatistă care apărea și dispărea după cum era nevoie. Din liftul panoramic, Elena privi orașul luminat. În ciuda oboselii, ziua ei nu se încheiase încă. Scoase telefonul din geantă și verifică mesajele. 3 apeluri pierdute de la doamna Georgeta. Inima îi strânse în piept. Rapid formă numărul. Alo, doamna Georgeta? Îmi cer scuze că nu am răspuns mai devreme. Chiar acum plec de la birou. Elena, Răzvan te aștepta pentru apelul video pe care îl stabiliserăți. Vocea doamnei sună cu o ușoară dezaprobare. A stat până târziu, te-a tot așteptat. Ședința s-a prelungit mai mult decât prevăzusem, explică Elena, simțind familiarul gust al vinovăției. Încă este treaz? Nu, draga mea. S-a culcat deja. Mâine are un examen la fizică și avea nevoie să se odihnească. Elena închise ochii pentru o clipă, respirând adânc pentru a-și stăpâni emoția. Încă o promisiune încălcată. Înțeleg. Vă rog să-i spuneți că îl voi suna fără greș mâine. Și dacă puteți, spuneți-i că îl pupă mătușa lui, Elena. O să-i spun, dar știi cât de dezamăgit e. Știu, doamna Georgeta. Credeți-mă, știu. După ce închise, Elena își dădu voie la câteva secunde de slăbiciune. O lacrimă solitară îi coboră pe obrazul machiat cu grijă. Rapid se recompuse, înainte ca ușile liftului să se deschidă la parter. Pe drumul spre parcarea aproape goală la acea oră, Elena se gândea la Răzvan, la fiul despre care nimeni nu știa că există, fiul pe care îl vizita doar în weekenduri, prefăcându-se că este o mătușă îndepărtată care se îngrijește de binele unui orfan briliant, fiul pe care îl lăsase la un internat de excelență, Institutul de Științe Tehnice, de când împlinise 5 ani. În timp ce pornea mașina, Elena privi fotografia din torpedou. Singura imagine cu Răzvan pe care își permitea să o aibă aproape. Un adolescent de 15 ani, cu ochi inteligenți și un zâmbet timid îmbrăcat în uniforma institutului. Nimeni nu ar fi bănuit vreodată că acela era fiul ei. Și ea intenționa să păstreze acest secret cu orice preț. În timp ce conducea pe străzile acum mai puțin aglomerate ale Bucureștiului, Elena nu își imagina că, în curând, secretul ei de 10 ani avea să fie expus exact persoanei de care îl ascundea cel mai mult. A doua zi dimineață, Andrei ajunse la firmă puțin după ora 7. Așa cum prevăzuse, Elena era deja acolo, aranjând cu meticulozitate sala de ședințe a Consiliului. O tavă cu cafea, apă și gustări, poziționată strategic, mape individuale pentru fiecare consilier, proiectorul testat și funcțional. Bună dimineața, domnule Petrescu, salută ea văzându-l stând în pragul ușii. Totul este pregătit pentru ședință. Am pregătit și un rezumat executiv al punctelor cele mai controversate, în caz că aveți nevoie. Andrei dădu din cap, observând eficiența obișnuită a secretarei sale. Purta un costum gri închis, făcut la comandă, care se potrivea perfect cu expresia sa severă. La 45 de ani, firele de păr grizonate de la tâmple și liniile de expresie de pe cip îi accentuau doar aspectul de autoritate. Mulțumesc, Elena. Tocmai am primit un mesaj de la Mihai care solicită o întâlnire privată după Consiliu. Se pare că au găsit ceva neobișnuit la audit. Elena își păstră expresia neutră, dar un observator atent ar fi remarcat o ușoară încordare a umerilor ei. Vreo neregulă gravă? Întrebă cu o voce controlată. Nu a specificat. A spus doar că are nevoie de atenția mea personală pentru o chestiune delicată. Ședința Consiliului decursese ca de obicei, discuții aprinse despre noi achiziții, analize ale performanței trimestriale și dezbateri despre strategii de extindere internațională. Elena rămase discretă într-un colț al sălii, luând notițe și furnizând ocazional date când îi se cerea. Nimeni nu îi punea la îndoială prezența la acele întâlniri confidențiale. Era practic o extensie a lui Andrei, memoria sa instituțională ambulantă. Când ultimul consilier părăsi sala, Mihai Mureșan, directorul financiar al Alba Construct, intră cu o mapă neagră sub braț. Un bărbat metodic de 52 de ani, Mihai era cunoscut pentru obsesia sa pentru detalii și inflexibilitatea sa în ceea ce privește procedurile. Elena,
Ne puteți lăsa singuri?" ceru Andrei, observând expresia serioasă a directorului financiar. Desigur, voi fi în biroul meu dacă aveți nevoie de ceva." De îndată ce ușa se închise, Mihai deschise mapa pe masă. Andrei, în timpul auditului de beneficii, am găsit un tipar neobișnuit în plățile unei angajate. El împinse o foaie printată spre Andrei. Elena Popescu face transferuri lunare substanțiale către o instituție numită Institutul de Științe Tehnice. Valori care reprezintă aproape 70% din salariul ei net. Andrei încremeni, analizând cifrele evidențiate cu galben pe foaie. Și de ce ar fi asta relevant pentru mine? Angajații pot face ce vor cu salariile lor. În circumstanțe normale, da, se aprobă Mihai, ajustându-și ochelarii cu ramă subțire. Dar avem două puncte îngrijorătoare aici. În primul rând, acest institut nu apare printre instituțiile caritabile înregistrate în programul nostru de stimulente fiscale, ceea ce este ciudat, având în vedere volumul donațiilor pe care le face. În al doilea rând, am investigat institutul și este un internat de elită, nu o instituție caritabilă. Andrei se așeză pe scaun, gânditor. Și de ce ne-ar îngrijora asta? Poate are un nepot sau un fin care studiază acolo. Poate, spuse Mihai cu precauție, dar având în vedere că Elena are acces la cele mai confidențiale informații ale companiei, orice comportament financiar atipic merită atenție. Protocolul nostru de conformitate recomandă... Am înțeles, îl întrerupse Andrei ridicând mâna. Voi vorbi cu ea despre asta. Lăsați-o în seama mea. Când Mihai ieși, Andrei rămase așezat contemplând foaia din fața sa. În 10 ani, Elena nu a manifestat niciodată un comportament suspect. Loialitatea ei era de necontestat. De ce atunci acea senzație incomodă, descoperind că avea o legătură financiară cu o instituție pe care nu o menționase niciodată? După câteva minute de reflecție, Andrei decise să nu o confrunte pe Elena imediat. Ceva în situația respectivă cerea o investigație mai aprofundată. Luă telefonul și sună la Mihail Dinu, un investigator particular care prestase deja servicii confidențiale pentru companie în alte ocazii. Mihail, am nevoie de o investigație discretă asupra Institutului de Științe Tehnice și a oricărei conexiuni cu secretara mea executivă, Elena Popescu. Prioritate maximă, discreție absolută. Pe parcursul zilei, Andrei o observă pe Elena cu alți ochi. Fiecare gest, fiecare cuvânt părea acum încărcat de posibile semnificații ascunse. Cum putea o persoană atât de apropiată, care cunoștea fiecare detaliu al vieții sale profesionale și o bună parte din cea personală, să păstreze un secret atât de important pentru atât de mult timp? După amiază, în timp ce revizuiau contracte în biroul său, Andrei încercă să o sondeze indirect. Elena, revizuim politica de beneficii a companiei. Aveți vreo sugestie de îmbunătățiri care ar putea fi în beneficiul angajaților cu persoane în întreținere? I-a părut să se gândească o clipă, înainte de a răspunde cu profesionalismul ei obișnuit. Cred că un program educațional mai solid ar fi binevenit. Poate parteneriate cu instituții de învățământ pentru burse de studiu. Nu aveți copii sau nepoți care ar putea beneficia de asta, nu-i așa? Întrebă Andrei, păstrând un ton casual. Elena ezită o fracțiune de secundă, atât de scurt încât oricine mai puțin atent nu ar fi observat. Nu, domnule. După cum știți, nu am familie apropiată. Mica ezitare a fost suficientă pentru a confirma bănuielile lui Andrei. Elena ascundea ceva. Spre seară, Mihail îl sună înapoi. Am informații preliminare despre institut. Este un internat de înaltă clasă în București, axat pe elevii cu performanțe academice deosebite. În ceea ce o privește pe secretara dumneavoastră, am descoperit ceva interesant. O vizitează regulat în fiecare duminică pe același elev, Răzvan Popescu, 15 ani. Este vreo rudă cu băiatul? În registrele institutului apare ca mătușă, dar aștept acces la informații mai detaliate. Voi avea ceva concret în 48 de ore. Andrei îi mulțumi și încheie apelul, simțindu-se ciudat de tulburat. De ce ar minți Elena că are un nepot? Și de ce ar cheltui o mare parte din salariul ei pentru a-l ține într-un internat de elită? Răspunsul veni mai devreme decât se aștepta. În aceeași seară, în timp ce lucra până târziu, Andrei decise să caute personal fișa de angajare a Elenei în sistemul de resurse umane. Ceva în formularul original de angajare
îi atrase atenția. La secțiunea despre persoane în întreținere, Elena marcase clar niciunul. Nu era nicio mențiune despre nepoți sau alt membru al familiei. În aceeași mapă digitală găsi un fișier cu articole de ziar pe care Departamentul de Resurse Umane le păstra despre angajații de top. Un articol de acum 6 ani o menționa pe Elena, primind un premiu intern pentru excelență cu o mică notă biografică. Elena Popescu, 32 de ani, secretară executivă a CEO-ului Andrei Petrescu, exemplifică dedicarea și profesionalismul. Fără legături de familie care să o lege, se dedică integral companiei, fiind adesea prima care ajunge și ultima care pleacă. Andrei simțe o creștere a disconfortului. Expresia fără legături de familie îi răsuna în minte, în timp ce confrunta noile date, transferuri lunare substanțiale, vizite duminicale la un internat, un adolescent care îi purta numele de familie. Hotărât să descopere adevărul, Andrei făcu ceva ce nu și-ar fi imaginat niciodată în 10 ani de conviețuire profesională. Programă o vizită surpriză la Institutul de Științe Tehnice pentru duminica următoare. Dacă Elena avea să fie acolo, așa cum îl informase Mihail, va descoperi în sfârșit ce fel de mătușă era ea cu adevărat. Institutul de Științe Tehnice se ridica impunător între zonele verzi din cea mai selectă zonă a Bucureștiului. Arhitectura contemporană, cu tușe neoclasice, transmitea exact mesajul dorit. Tradiție aliată cu inovație. Andrei își parcase Mercedes-Benzul la o distanță strategică de poarta principală. Își ajustă ceasul și verifică din nou mesajul de la Mihail cu orele obișnuite ale vizitelor Elenei. De obicei, ajunge la 10 și rămâne până la 16. Întotdeauna ia prânzul cu băiatul în restaurantul campusului. Era 9:45 de duminică, cerul de primăvară era limpede, iar studenții de toate vârstele circulau prin grădinile bine îngrijite, unii însoțiți de părinți sau rude în vizită. Andrei se simți nepotrivit acolo, un intrus într-un ritual de afecțiune familială pe care îl abandonase de mult în propria viață. Își ajustă ochelarii de soare și șapca discretă, pe care le folosea drept deghizare improvizată. Fiind o figură cunoscută în mediul de afaceri, ultimul lucru pe care îl dorea era să fie recunoscut, spionându-și secretara. La 9:58, un Volkswagen Polo argintiu intră în parcare. Andrei o recunoscu imediat pe Elena la volan, deși nu o văzuse niciodată îmbrăcată în felul acela. Blugi, o bluză lejeră și părul lăsat liber, căzându-i pe umeri. Părea o persoană complet diferită de secretara formală și reținută pe care o cunoștea. Elena ieși din mașină, ținând o pungă colorată de cadou și un coșuleț, care părea să conțină alimente. Pe chipul ei se citea o expresie pe care Andrei nu o văzuse niciodată, un amestec de anxietate și bucurie anticipată. Ea se îndreptă rapid spre intrare, oprindu-se doar pentru a saluta un agent de pază care o recunoscuse cu familiaritate. Andrei așteptă câteva minute înainte de a o urma în institut. La recepție, o funcționară zâmbitoare îl abordă. "Bună ziua, domnule! Este prima dumneavoastră vizită la Institutul de Științe Tehnice?" "Da," răspunse Andrei păstrând un ton calm. "Mă gândesc să-mi înscriu nepotul aici. Aș vrea să văd facilitățile, dacă se poate." "Desigur. Avem un tur programat pentru potențialii responsabili la 10:30. Puteți aștepta în sala de așteptare și puteți profita pentru a afla mai multe despre propunerea noastră pedagogică din materialele disponibile." Andrei îi mulțumi și se îndreptă spre sala de așteptare spațioasă, poziționată strategic, cu vedere spre curtea centrală. De acolo o observă pe Elena ieșind dintr-unul dintre coridoare, însoțită de un adolescent înalt și subțire, cu părul șaten aranjat cu grijă. Băiatul zâmbea timid, în timp ce Elena îi aranja gulerul cămășii într-un gest tipic matern. Ceva din chipul băiatului îi atrase atenția lui Andrei. Ochii expresivi, forma bărbiei, exista o familiaritate tulburătoare pe care nu o putea descifra complet. O observă pe Elena dând punga de cadou tânărului, care o deschise cu un entuziasm reținut, dezvăluind ceea ce părea a fi un kit avansat de robotică. Îmbrățișarea care a urmat a fost scurtă, dar intensă, cu Elena uitându-se rapid în jur, de parcă se temea să fie văzută, manifestând atâta afecțiune.
Andrei simțea o înțepătură de vinovăție pentru că invada un moment atât de privat, dar curiozitatea sa profesională era mai puternică. Când turul pentru potențialii responsabili începu, el se alătură grupului, păstrând o distanță sigură față de Elena și adolescent, care se îndreptau acum spre zona de socializare. Ghidul turului, o pedagogă entuziastă, conduse grupul prin laboratoare de științe, studiouri de artă, terenuri de sport și dormitoare impecabile. Elevii noștri sunt încurajați să dezvolte atât excelența academică, cât și abilitățile socio-emoționale, explica. Institutul prioritizează studenții cu potențial excepțional, oferind burse parțiale sau integrale pentru cazurile de merit academic dovedit. În timpul vizitei la laboratoarele de inginerie, Andrei observă mai multe premii expuse în vitrine. Ghidul explică cu mândrie. Acestea sunt trofee de la concursuri naționale și internaționale. Acesta, arătă spre un trofeu auriu, a fost câștigat recent de elevul nostru Răzvan Popescu la Olimpiada Națională de Robotică. Un talent extraordinar în inginerie și programare. Andrei simți că îi bate inima mai tare auzind numele. Piesa din puzzle se potrivea perfect. Acest Răzvan, întrebă cu o falsă nepăsare, este bursier? Parțial, răspunse ghidul. Dunction check. Taxa sa este completată de o rudă dedicată. Este o poveste inspirațională. Băiatul are potențialul de a intra în cele mai bune universități din lume. În timp ce turul continua, Andrei reuși să se desprindă de grup, trecând pe lângă bibliotecă. De acolo o observă pe Elena și pe Răzvan așezați la o masă în sala de mese, împărțind un prânz gătit acasă, pe care ea îl adusese în coșuleț. Vorbeau cu însuflețire, cu tânărul gesticulând, explicând ceva ce părea complicat și tehnic. Elena îl privea cu o expresie pe care Andrei nu o văzuse niciodată pe chipul ei, mândrie pură, iubire necondiționată, amestecată cu ceva ce părea a fi o tristețe profundă și reținută. Discret, Andrei se apropie suficient de mult pentru a prinde fragmente din conversație. Și profesorul a spus că proiectul meu are potențial pentru expoziția internațională, explica Răzvan cu un entuziasm reținut. Dacă primesc locul, ar fi în Tokyo în semestrul următor. Este minunat, Răzvan, Elena răspunse, vizibil emoționată. Știam că o să reușești. Talentul tău a fost mereu evident, de când erai mic. Doamna Georgeta a spus că ai sunat târziu ieri. Tonul băiatului se schimbă subtil. Până la ce oră ai lucrat de data asta? Elena oftă, vinovăția fiind evidentă pe chipul ei. Îmi pare rău că am ratat apelul nostru video. Am avut o ședință importantă, care s-a prelungit mai mult decât prevăzusem. Întotdeauna ai o ședință importantă, comentă Răzvan cu resemnare, nu cu furie. Șeful tău trebuie să fie foarte exigent. El doar are nevoie de cineva în care poate avea încredere totală, răspunse Elena ezitant. Domnul Petrescu a construit o companie extraordinară, iar o parte din munca mea este să mă asigur că totul funcționează perfect pentru el. Uneori, cred că îți pasă mai mult de munca lui decât de mine, murmură Răzvan, lăsând ochii în jos, spre farfurie. Andrei simți ca și cum a primit un pumn în stomac, auzind acele cuvinte. Durerea de pe chipul Elenei era palpabilă, în timp ce ea întindea mâna să atingă brațul adolescentului. Răzvan, tu ești cea mai importantă persoană din viața mea. Tot ce fac, fiecare minut în plus la birou, fiecare weekend sacrificat, totul este pentru tine, pentru a mă asigura că tu ai cele mai bune oportunități. Atunci de ce nu putem locui împreună ca o familie normală? De ce trebuie să mă prefac că ești mătușa mea când mă vizitezi? De ce nu pot folosi nici măcar numele tău de familie oficial? Vocea băiatului tremura ușor, cu o emoție reținută. Elena se uită în jur, nervoasă, înainte de a răspunde cu o voce joasă. Este complicat, Răzvan. Promit că într-o zi îți voi explica totul. Pentru moment, am nevoie să ai încredere în mine când îți spun că e cel mai bine pentru amândoi. Andrei se îndepărtă, simțindu-se dintr-o dată ca un intrus într-o dramă personală la care nu ar fi trebuit să fie martor. Implicațiile a ceea ce tocmai auzise erau copleșitoare. Răzvan nu era nepotul Elenei, era fiul ei, un fiu pe care îl ținuse secret timp de 10 ani, vizitându-l doar duminica, prefăcându-se că este o mătușă, totul pentru a-și păstra slujba. În timp ce conducea înapoi spre București, Andrei se lupta cu sentimente contradictorii.
O parte din el se simțea trădat de minciuna de o viață a celei mai de încredere angajate a sa. O altă parte însă se confrunta cu un adevăr incomod. Politica sa inflexibilă despre angajații fără complicații familiale o forțase pe Elena să aibă această viață dublă, plină de sacrificii. Cuvintele lui Răzvan îi răsunau în minte. Șeful tău trebuie să fie foarte exigent. Așa era văzut? Ca un tiran corporatist, care își forța subordonații să aleagă între familie și carieră. Răspunsul îl tulbură mai mult decât ar fi vrut să recunoască. Luni, o va privi pe Elena cu ochi complet noi, căutând semnele mamei dedicate din spatele fațadei profesionale perfecte, pe care o menținuse timp de un deceniu. Întrebarea care îl chinuia cel mai mult nu era de ce mințise Elena, ci cât timp fusese el însuși orb la sacrificiul uman din spatele eficienței sale legendare. Luni, Andrei a ajuns la birou mai devreme decât de obicei. Avea nevoie de timp singur pentru a procesa tot ce descoperise cu o zi înainte. Biroul era încă gol, cu doar lumina blândă a dimineții, filtrată prin jaluzelele parțial deschise. Stând pe scaunul său executiv, contemplă biroul Elenei, vizibil prin ușa de sticlă întredeschisă. Atât de organizat și impersonal, nici o fotografie, nici un obiect personal, în afară de o mică plantă de care ea avea grijă cu meticulozitate. Acum înțelegea motivul. Fiecare obiect personal ar fi fost un risc, o posibilitate de a dezvălui secretul pe care îl păzea cu atâta grijă. La 6:45, zgomotul familiar al tocurilor Elenei răsună pe coridorul tăcut. Andrei o observă intrând în biroul ei, așezând geanta în sertarul de jos al biroului și pornind computerul cu eficiența ei obișnuită. Totuși, azi remarca detalii care înainte îi scăpaseră, cearcănele ușoare, ascunse de machiajul aplicat cu grijă, tensiunea subtilă din umerii ei, oftatul aproape imperceptibil, înainte de a-și asuma postura profesională perfectă. "Bună dimineața, domnule Petrescu," spuse ea, observându-i prezența. "Ați ajuns de vreme astăzi. Vă pot aduce cafeaua?" "Bună dimineața, Elena." "Da, vă rog." În timp ce ea se îndepărta pentru a aduce cafeaua, Andrei realiză că, pentru prima dată în 10 ani, o privea pe Elena ca pe o persoană, nu doar ca pe o extensie eficientă a vieții sale profesionale. Cine era această femeie, care sacrificase atât de mult din viața ei personală pentru o slujbă și pentru un fiu pe care cu greu îl putea recunoaște public? Elena se întoarse cu cafeaua, exact așa cum îi plăcea lui. În timp ce așeza ceașca pe masă, Andrei remarcă un detaliu pe care nu-l mai văzuse niciodată. O mică cicatrice în interiorul încheieturii ei, ascunsă de obicei de mâneca sacoului sau de brățara ceasului. "Elena, aș dori să-mi rezervați 2 ore în agenda, pentru după amiază. Trebuie să discutăm ceva important." Ea dădu din cap, păstrându-și expresia neutră, deși Andrei ar fi putut jura că a văzut o sclipire de neliniște în ochii ei. "Un subiect anume pentru care ar trebui să pregătesc documente?" "Nu, este ceva mai personal. Asigurați-vă doar că nu vom fi întrerupți." Ziua trecu cu tensiunea tăcută plutind între ei. Elena își îndeplinea sarcinile cu precizia de întotdeauna, dar Andrei remarca mici semne de nervozitate, bătutul discret al degetelor, în timp ce aștepta documente la imprimantă, felul în care își verifica telefonul mai des decât de obicei, de parcă ar fi așteptat un mesaj important, sau felul în care își verifica geanta la fiecare 3 minute. La ora 15, conform programului, Elena intră în biroul lui Andrei cu un carnețel de notițe, închizând ușa în urma ei. Se așeză cu postura perfectă de întotdeauna, dar degetele ei strângeau stiloul cu o forță inutilă. "Sunt la dispoziția dumneavoastră, domnule Petrescu." Andrei respira adânc, alegându-și cuvintele cu grijă. "Elena, am lucrat împreună timp de 10 ani. Cunoașteți fiecare aspect al vieții mele profesionale și o bună parte din cea personală. Știți despre divorțul meu, despre pierderea Ioanei, despre preferințele mele banale, cum îmi place cafeaua sau ce cravată prefer pentru ședințele importante." Ea dădu din cap, fără să înțeleagă unde va duce conversația. "Cu toate acestea," continuă el, "realizez că știu foarte puțin despre dumneavoastră, în afara acestor pereți corporativi. Și asta m-a făcut să mă întreb ce fel de persoană am devenit, ce fel de mediu am creat,
în care un angajat simte că trebuie să ascundă aspecte fundamentale ale vieții sale pentru a-și păstra slujba. Elena păli vizibil, dar își păstră calmul. Domnule, nu înțeleg exact. Am fost la Institutul de Științe Tehnice ieri. Elena. Cuvintele plutiră în aer ca o bombă care tocmai a explodat. Elena lăsă stiloul să cadă, mâinile ei tremurând ușor. Pentru o lungă clipă nimeni nu spuse nimic. Zgomotul aerului condiționat părea asurzitor în tăcerea tensionată. Înțeleg, reușia să spună, în cele din urmă vocea aproape o șoaptă. Îmi imaginez că ați descoperit despre Răzvan. Andrei dădu din cap, observând cum ea părea în același timp ușurată și îngrozită. Nu sunt aici ca să vă judec sau să vă pedepsesc, Elena. Sunt aici ca să înțeleg. De ce ați ascuns că aveți un fiu în toți acești ani? Elena închise ochii pentru o clipă, de parcă și-ar fi adunat forțele pentru o mărturisire evitată de multă vreme. Când am venit la interviul pentru această companie, Răzvan avea doar 5 ani. Eram mamă singură, abia absolvisem, cu datorii de la facultate și un copil mic de crescut singură. În timpul procesului de selecție, am auzit zvonuri despre preferința dumneavoastră pentru profesioniștii fără complicații familiale. Unul dintre managerii de resurse umane a comentat informal că ați respins candidați calificați pentru că aveau copii mici care ar fi putut compromite dedicarea la locul de muncă. Andrei simți greutatea vinovăției, recunoscând adevărul din acele cuvinte. Era exact genul de politică neoficială pe care o aplicase. Așadar ați mințit în formularul de angajare. Da, recunoscu Elena, ridicând bărbia într-o rară demonstrație de sfidare. Aveam disperată nevoie de această slujbă. Poziția oferea un salariu care i-ar fi putut oferi lui Răzvan educația pe care o merita. Așa că am marcat niciunul la secțiunea cu persoanele în întreținere și am menținut această farsă de atunci. Și institutul? Cum a ajuns Răzvan să locuiască acolo? Elena oftă trecându-și mâna prin păr, într-un gest neobișnuit care îi trăda nervozitatea. În primii ani îl lăsam cu o bonă în timpul zilei, dar pe măsură ce responsabilitățile dumneavoastră creșteau, orele de lucru prelungite au făcut ca asta să devină de nesusținut. Nici o bonă nu accepta să stea până la 22 sau 23, în mod regulat. Școlile obișnuite nu ofereau o structură pentru un copil de mamă singură care muncea atât de mult. I-a făcut o pauză, de parcă retrăia acele momente dificile. Într-o zi, Răzvan s-a îmbolnăvit grav cu pneumonie. A trebuit să lipsesc de la birou 3 zile pentru a avea grijă de el la spital. Vă amintiți de asta? Andrei se încruntă încercând să-și amintească. Ați spus că ați avut o toxi-infecție alimentară. Exact, am mințit pentru că mă temeam să nu-mi pierd slujba. Dacă ați fi știut că am un copil bolnav, care ar fi putut interfera cu responsabilitățile mele. După acel episod, am realizat că am nevoie de o soluție mai permanentă. Atunci am găsit Institutul de Științe Tehnice și v-ați prefăcut că sunteți mătușa lui. Elena dădu din cap, lacrimi reținute strălucind în ochii ei. Institutul are reguli stricte privind vizitele frecvente. Părinții pot vizita în weekenduri și pot participa activ la viața școlară a copiilor lor. Alte rude au acces mai limitat. L-am înscris pe Răzvan ca orfan de părinți, cu o mătușă ca tutore legal, eu. Așa, dacă cineva de la firmă mă vedea acolo, puteam menține povestea că vizitez fiul unei verișoare decedate. Andrei simți un val de compasiune, amestecat cu vinovăție, realizând sacrificiul pe care Elena îl făcuse. Și de ce ați continuat cu această farsă atât de mult timp? Cu siguranță, după câțiva ani de muncă exemplară, ați fi putut dezvălui adevărul. Elena zâmbi trist. Domnule Petrescu, dumneavoastră nu v-ați schimbat niciodată atitudinea despre complicațiile familiale. Acum 3 ani, ați concediat-o pe Carla de la departamentul juridic, când a rămas însărcinată și a avut nevoie de un concediu de maternitate prelungit, pentru că bebelușul s-a născut prematur. Anul trecut, ați refuzat să-l promovați pe Paul de la contabilitate, pentru că a cerut un program flexibil pentru a avea grijă de fiul său cu nevoi speciale. Fiecare exemplu a fost ca o înțepătură în conștiința lui Andrei. Era adevărat, el prețuise întotdeauna disponibilitatea totală mai presus de orice. Și Răzvan, cum se descurcă cu această situație?
Expresia Elenei deveni și mai tristă. Suferă din cauza absenței mele, evident. La început a fost mai ușor, copil mic, adaptabil, dar acum ca adolescent pune întrebări. Vrea să știe de ce nu poate folosi numele meu de familie oficial, de ce nu locuim împreună ca o familie normală, de ce trebuie să mențin această farsă de a fi doar mătușa lui. Și tatăl lui, Elena se încordă vizibil. Nu este prezent, nu a fost niciodată. Când a aflat de sarcină, pur și simplu a dispărut. Răzvan nu-l cunoaște pe tatăl său și nici nu ține. Andrei se ridică și se duse la fereastră, privindu-l pe București de jos. Pentru o clipă, se gândi la Ioana și la copiii pe care nu-i avuseseră niciodată. Cum ar fi fost să fii tată? Ar fi fost un tată prezent? Sau ar fi sacrificat relația de familie pe altarul succesului de afaceri, așa cum făcuse cu căsnicia sa? Răzvan pare un băiat extraordinar, comentă, întorcându-se spre Elena. Am văzut trofeele lui la institut. Robotică, nu-i așa? Pentru prima dată în acea conversație, un zâmbet sincer îi lumină chipul Elenei. Da, este genial cu mașinăriile și programarea. De mic, desfăcea jucăriile. Pentru a înțelege cum funcționează, la 12 ani, asamblă deja roboți de la zero. Visează să studieze inginerie la Universitatea Politehnică a București. Îți seamănă, observă Andrei. Elena lăsă să-i scape un râs delicat. Aproape deloc, de fapt. Fizic, seamănă foarte mult cu tatăl său, dar determinarea și persistența, pe acestea le-a moștenit de la mine. Se așternu o tăcere confortabilă între ei, ca și cum o greutate invizibilă ar fi fost ridicată. Elena puse în cele din urmă întrebarea care îi stătea pe buze de la începutul conversației. Ce se întâmplă acum, domnule Petrescu? Voi fi concediată pentru că am mințit la angajare. Andrei o privi lung înainte de a răspunde. Nu, Elena. Ceea ce se va întâmpla acum este că trebuie să regândim multe lucruri. Eu ca angajator, ca persoană. Și dumneavoastră ca mamă care merită să-și vadă fiul crescând, fără a fi nevoită să trăiască o minciună. Conversația cu Elena a transformat ceva fundamental în Andrei. În săptămânile următoare, se văzu observându-și compania și angajații cu o perspectivă complet nouă. Remarcă acum semnele subtile de epuizare de pe chipurile oamenilor, care plecau târziu noaptea. Observă fotografiile de familie ascunse în sertare, dezvăluite doar în momente de intimitate. Vedea privirile nerăbdătoare, aruncate la ceas, când ședințele se prelungeau peste ora la care trebuiau să-i ia pe copii de la grădiniță sau de la școală. Compania sa, pe care o considerase întotdeauna un model de eficiență și excelență, se arăta acum ca ceva potențial toxic, un loc în care oameni talentați își ascundeau părți esențiale din cine erau, de teama de a fi considerați mai puțin dedicați. Într-o după-amiază ploioasă de joi, Andrei o chemă pe Elena pentru o nouă conversație privată. În cele 15 zile de la dezvăluire, interacționaseră profesional ca întotdeauna, deși cu un nou strat de înțelegere tacită între ei. Elena, aș dori să-l cunosc pe Răzvan cum se cuvine, spuse el, de îndată ce ea se așeză în fotoliul din fața biroului său. Nu ca un investigator deghizat, ci ca cineva care recunoaște valoarea lui și a dumneavoastră. Elena clipi, vizibil surprinsă de cerere. Dumneavoastră vreți să-l cunoașteți pe Răzvan? De ce, bu? Pentru că este important pentru dumneavoastră și pentru că, după tot ce am descoperit, cred că am o datorie de plătit. Elena părea nesigură, o rară demonstrație de vulnerabilitate în comportamentul ei, mereu controlat. Nu știu dacă este o idee bună, domnule Petrescu. Răzvan este sensibil în privința situației noastre. Are deja dificultăți în a înțelege de ce îmi păstrez maternitatea secretă. Dacă va afla că șeful meu știe adevărul, dar dacă eu nu mai sunt șeful dumneavoastră, o întrerupse Andrei cu blândețe, și dacă sunt doar cineva care îi admiră munca în robotică și vrea să-l cunoască ca persoană? Elena luă în considerare propunerea, mușcându-și ușor buza de jos, un gest pe care Andrei nu-l mai observase niciodată. Duminică este ziua de naștere a lui Răzvan, spuse ea în cele din urmă. Împlinește 16 ani. O să-l duc la masă în afara institutului, ceva ce rar ne permitem, din cauza riscului de a fi văzuți împreună în public. Poate,
Poate v-ați putea alătura nouă? Ar fi o onoare, răspunse Andrei cu sinceritate. Și Elena, când nu suntem într-un context profesional, ați putea să-mi spuneți doar Andrei? Ea zâmbi timid, de parcă ar fi testat o nouă configurație în relația lor. Voi încerca, Andrei. Duminică, Andrei a ajuns la restaurantul Casa Doamnei din București cu 15 minute înainte de ora stabilită. Alesese un cadou cu grijă, un kit avansat de dezvoltare a inteligenței artificiale, ceva ce își imagina că l-ar interesa pe un tânăr cu talent pentru robotică. Îmbrăcat într-un mod cazual, fără rigoarea obișnuită a costumelor scumpe, părea mai tânăr și mai abordabil. Elena a sosit la timp cu Răzvan. Adolescentul părea nervos și intrigat, întrebându-se, evident, de ce mama sa, care fusese întotdeauna atât de atentă cu secretul lor, îl prezenta unui străin. Răzvan, el este Andrei Petrescu, îl prezentă Elena, cu o formalitate care îi trăda nervozitatea. Este un prieten care este interesat de tehnologie și a vrut să te cunoască, după ce i-am menționat proiectul tău de robotică. Andrei întinse mâna, observând privirea analitică a băiatului, inteligentă și ușor neîncrezătoare. Încântat de cunoștință, Răzvan, mătușa ta, mama ta mi-a povestit despre proiectele tale. Am fost impresionat. Adolescentul se uita cu ochii mari privindu-i rapid pe Elena. I-ai spus? El știe că ești mama mea? Elena dădu din cap, punându-și mâna pe umărul fiului. Da, Răzvan. Andrei este prima persoană de la locul meu de muncă, căreia i-am spus adevărul. Cei trei se așezară, navigând prin disconfortul inițial al situației neobișnuite. Andrei observă dinamica dintre mamă și fiu, felul în care Elena îi aranja discret șervețelul în poala lui Răzvan, cum adolescentul imita inconștient anumite gesturi ale ei când vorbea. Existau conexiuni invizibile între ei, pe care nici 10 ani de separare forțată nu reușiseră să le rupă. Treptat, pe măsură ce prânzul avansa, Răzvan începu să se relaxeze. Când Andrei menționă interesul său sincer pentru inginerie și inovație tehnologică, adolescentul se însufleți vizibil. Lucrez la un proiect de proteză robotică cu cost redus, explică Răzvan, ochii strălucind de entuziasm. Ideea este să creez membre artificiale accesibile pentru copiii în creștere, folosind imprimarea 3D și componente reciclate din electronice aruncate. Asta este extraordinar, răspunse Andrei, sincer impresionat. Există un potențial social imens în această aplicație. Lui Răzvan i-a păsat întotdeauna de impactul social al tehnologiei, comentă Elena cu o evidentă mândrie maternă. De când era mic, spunea că vrea să creeze lucruri care să ajute oamenii. Conversația curgea natural către diverse subiecte: educație, tehnologie, viitorul. Andrei fu impresionat de maturitatea și inteligența băiatului, recunoscând în el o combinație rară de strălucire tehnică și sensibilitate umană. Când veni momentul cadoului, Răzvan deschise pachetul cu o curiozitate reținută. Ochii se măriră văzând conținutul. Acesta este kitul Neuratech de dezvoltare AI. Este aproape imposibil de găsit în România, exclamă uimit. M-am gândit că ar putea fi util pentru proiectele tale, comentă Andrei nonșalant, deși în sinea sa se simțea ciudat de satisfăcut de reacția entuziastă a băiatului. Elena observa interacțiunea cu o expresie complexă, recunoștință, amestecată cu o subtilă îngrijorare. În timp ce savurau desertul, Răzvan puse în cele din urmă întrebarea care îi stătea, evident, pe buze de la început. Așadar, tu ești șeful mamei mele? Faimosul domn Petrescu, care întotdeauna îi cere să lucreze până târziu? Elena se înnecă ușor cu cafeaua ei, dar Andrei doar zâmbi. Chiar eu. Și trebuie să recunosc că nu am fost cel mai bun șef în ultimii ani. De ce a trebuit să se prefacă că eu nu exist? Întrebarea directă, tipică pentru sinceritatea adolescentină, atârnă greu deasupra mesei ca un nor întunecat. Andrei o privi pe Elena, cerându-i în tăcere permisiunea de a răspunde cu sinceritate. Ea dădu ușor din cap. Pentru că am creat un mediu de lucru în care oamenii cu familii erau văzuți ca fiind mai puțin dedicați, recunoscu Andrei, simțind greutatea propriilor sale cuvinte. A fost o eroare teribilă din partea mea, bazată pe propriile mele nesiguranțe și traume personale. Răzvan îl studiu pentru o clipă,
cu o intensitate surprinzătoare pentru cineva atât de tânăr. Și acum că știi despre mine, mama mea își va pierde slujba? Răzvan, o mustră Elena cu blândețe. Nu, Elena, este o întrebare validă, interveni Andrei. Răzvan, nu numai că mama ta nu își va pierde slujba, ci regândesc întreaga cultură a companiei din cauza a ceea ce am învățat de la voi doi. Mama ta este cel mai competent profesionist pe care l-am cunoscut vreodată, iar faptul că este o mamă dedicată nu face decât să-i sporească admirația mea față de ea. Prânzul se încheie într-un climat surprinzător de relaxat. Când și-au luat rămas bun în parcare, Răzvan i-a surprins atât pe mama sa cât și pe Andrei, întinzându-i mâna pentru o strângere de mână formală. Mulțumesc pentru cadou și pentru sinceritate, spuse adolescentul. Poate că nu ești atât de groaznic pe cât îmi imaginam. Elena se înroși de rușine, dar Andrei râse. Este cel mai bun compliment pe care l-am primit în mult timp, Răzvan. Pe drumul de întoarcere spre București, Andrei reflectă asupra întâlnirii. Există ceva în dinamica dintre Elena și Răzvan care stârnea o nostalgie pentru ceva ce nu avusese niciodată. O familie autentică, conexiuni care depășeau contractele și obligațiile profesionale. Luni, o chemă pe Elena în biroul său de dimineață. Am o propunere de făcut, anunță el, fără a sta la discuții. Vreau să-ți reorganizez poziția în companie. Elena păli, presupunând instinctiv ce e mai rău, te înțeleg. Ați găsit pe cineva mai potrivit pentru... Nu despre asta este vorba, o întrerupse Andrei cu blândețe. Vreau să te promovez director executiv de operațiuni, cu flexibilitate pentru a lucra de la distanță 3 zile pe săptămână. Elena clipi, rămasă, pentru o clipă, fără cuvinte. Dar asta ar însemna că ai putea fi prezentă în viața lui Răzvan. Ai putea să-l iei de la institut pentru a petrece după amiezi și seri împreună, să-l ajuți cu proiectele, să fii mama prezentă pe care știu că ți-ai dorit mereu să fii. Ochii Elenei se umplură de lacrimi pe care se străduia să le rețină. De ce? Întrebă cu o voce înnecată. De ce ați face asta pentru mine, după ce am mințit atât de mult timp? Andrei se ridică și se duse la fereastră, privind-o pe oraș, de jos. Pentru că m-ai făcut să văd ce am devenit, Elena. Un om obsedat de control și eficiență, până în punctul în care am uitat ce contează cu adevărat în viață. Tu și Răzvan mi-ați amintit că există mai mult în existență decât bilanțuri trimestriale și fuziuni corporative. Întorcându-se pentru a o înfrunta, continuă. În plus, nu este doar pentru dumneavoastră. Este și o decizie de afaceri. Oamenii fericiți și echilibrați sunt mai productivi și mai loiali. Competența dumneavoastră nu a fost niciodată pusă la îndoială. Ați reușit să fiți extraordinar de eficientă chiar și atunci când vă împărțeați atenția și purtați greutatea acestui secret. Imaginați-vă ce veți putea realiza când veți putea integra toate părțile vieții dumneavoastră. Elena își șterse discret o lacrimă care îi scăpase. Și Răzvan? Ar putea să iasă din internat și să locuiască cu dumneavoastră? Absolut. Noul dumneavoastră pachet de beneficii include asistență educațională. Alba Construct are parteneriate cu cele mai bune școli din București. Impactul total al propunerii o atinse în cele din urmă pe Elena, care nu mai putu să-și stăpânească emoția. Pentru prima dată în 10 ani de conviețuire profesională, Andrei fu martor la pierderea calmului Elenei Popescu, lacrimi silențioase curgându-i pe obraz. Asta ar schimba totul, șopția. Așa este. A venit timpul pentru schimbări aici, răspunse Andrei cu un zâmbet blând. În acel moment, ceva indefinibil se schimbă între ei. Nu mai era doar o relație între șef și subalternă, ci ceva mai profund și mai uman, o conexiune bazată pe adevăr și vulnerabilitate împărtășite. Mulțumesc, reuși Elena să spună în cele din urmă, recuperându-și o parte din calmul ei obișnuit. Nu doar pentru mine, ci pentru Răzvan. El merită o viață normală, cu mama lui prezentă. Pare un tânăr extraordinar. Va fi un privilegiu să-l ajut să-și atingă potențialul. În timp ce Elena ieșea din birou pentru a procesa tot ce se întâmplase, Andrei realiză că, pentru prima dată în ani, simțea ceva asemănător cu pacea, ca și cum o greutate pe care nici nu știa că o purta, îi fusese luată de pe umeri. Pereții de sticlă a imperiului său corporativ
păreau acum mai puțin reci și izolatori. Prin ei o putea vedea pe Elena, la biroul ei sunând pe cineva, probabil pe Răzvan, cu un zâmbet radiant, care îi transforma complet chipul. Era o imagine a persoanei reale din spatele profesionistului perfect, o persoană pe care abia acum începea să o cunoască cu adevărat. 3 luni trecuseră de când secretul Elenei fusese dezvăluit. Schimbarea în companie era palpabilă, nu doar în relația dintre ei, ci în întreaga cultură organizațională. Andrei implementase noi politici de flexibilitate pentru angajații cu responsabilități familiale, crease o grădiniță corporativă în clădire și revizuise sistemul de evaluare a performanței pentru a valoriza rezultatele, în loc de orele petrecute la birou. Elena înflorea în noua sa funcție, ca director executiv de operațiuni, supraveghea o echipă mică și coordona proiecte strategice, menținând în același timp rolul de consilier de încredere al lui Andrei, dar acum cu autonomie, pentru a-și structura propriul timp. 3 zile pe săptămână. Lucra de la distanță, din noul său apartament din București, unde Răzvan locuia acum cu ea. Era o vineri dimineață, când Elena intră în biroul lui Andrei pentru ședința săptămânală de aliniere. Există o lejeritate în mișcările ei care nu exista înainte, o încredere diferită care se născuse din faptul că nu mai trebuia să trăiască împărțită între 2 lumi. Bună dimineața, Andrei! Am adus rapoartele despre extinderea internațională și câteva idei despre problema logistică pe care am discutat-o. Andrei zâmbi, indicând scaunul din fața sa. Observă că Elena purta un colier discret cu un mic pandantiv în formă de angrenaj, un cadou de la Răzvan de ziua mamei, pe care ea îl putea purta acum deschis. Cum se adaptează Răzvan la noua școală? Chipul Elenei se lumină cu acel zâmbet matern, care înainte era rezervat doar pentru momentele ei private, de la institut. În mod surprinzător, bine. Am crezut că va fi greu pentru el, după atâția ani petrecuți în internat, dar deja și-a făcut un grup de prieteni interesați de robotică. Sunt chiar înscriși împreună la Olimpiada Română de Robotică. Îmi amintește de cineva pe care îl cunosc, comentă Andrei cu un zâmbet complice. Ultimul an, proiectul Mâinile Viitorului, o inițiativă care se născuse din prototipul lui Răzvan, se transformase într-un program oficial al Fundației Alba Construct. Peste 50 de copii din toată România primiseră deja proteze, dezvoltate de echipa condusă de tânărul geniu, acum în vârstă de 17 ani. Prezentarea de mâine avea să fie pentru investitorii internaționali, interesați să extindă programul și în alte țări din Europa de Est. Încă nu-mi vine să cred că în câteva luni va fi la facultate, comentă Elena, cu acel amestec de mândrie și melancolie, tipic mamelor ai căror copii sunt pe cale să-și ia zborul. Politehnica a fost întotdeauna visul lui, dar gândul că va locui în altă parte, în alt oraș, mă face să mă simt cu inima strânsă. Andrei îi luă ușor mâna, un gest care devenise natural în ultimele luni, de când relația lor evoluase în ceva mai mult decât o simplă prietenie. Sunt doar 40 de kilometri distanță și sunt sigur că va veni acasă în fiecare weekend să verifice dacă nu-i ocup locul în apartament. Elena râse, strângându-i mâna înapoi. Știi că te adoră. De fapt, uneori cred că preferă să discute anumite subiecte cu tine decât cu mine. Era adevărat. Pe parcursul ultimului an, Andrei devenise o prezență constantă în viața lui Răzvan, mai întâi ca mentor al proiectului de proteze, apoi ca prieten și, treptat, ca o figură paternă pe care adolescentul nu o avusese niciodată. Era o relație care îi surprinsese pe toți, inclusiv pe ei înșiși. În depărtare, îl zăriră pe Răzvan apropiindu-se, cu mersul său energic, caracteristic. La 17 ani, era mai înalt decât Andrei, cu fizicul zvelt al cuiva care crescuse prea repede, căra un rucsac plin de cărți și laptopul inseparabil în care își dezvolta programele. Nu o să vă vină să credeți, exclamă, înainte chiar de a se apropia suficient de mult pentru a se saluta cum se cuvine. Domnul profesor Stoian a confirmat prezența la prezentarea de mâine. Este practic o legendă în biomecanica robotică. Elena zâmbi la fiul ei, recunoscând sclipirea de entuziasm din ochii lui. Asta este minunat, Răzvan. Dar pare că ai nevoie urgent de o cafea. Când ai dormit ultima dată cum trebuie? Somnul este supraapreciat, mamă,
răspunse tânărul cu acel ton tipic adolescentin. Andrei, ai putea să-mi revizuiești prezentarea încă o dată? Am făcut câteva modificări la partea despre implementarea la scară largă. Desigur, dar mai întâi hai să-ți dăm ceva de mâncare, răspunse Andrei, punându-i brațul pe umeri. Mama ta are dreptate, pari epuizat. Cei trei merseră la o cafenea din apropiere, o mică familie neconvențională, formată pe căile neașteptate ale vieții. În timp ce Răzvan devora un sandwich și explica cu însuflețire ultimele ajustări la proiect, Andrei o observa pe Elena. Cu un an înainte, ea nu și-ar fi imaginat niciodată că ar putea avea asta. O carieră de succes, fiul ei alături și o relație bazată pe respect și înțelegere reciprocă. Așadar, comentă Răzvan, între înghițituri de suc, v-ați hotărât deja în privința apartamentului. Elena și Andrei își aruncară priviri. În ultimele săptămâni, discutaseră posibilitatea de a locui împreună, un pas semnificativ pentru amândoi. Încă evaluăm opțiunile, răspunse Elena. Precaută. Traducere. Mama este îngrijorată că este prea devreme, iar Andrei așteaptă cu nerăbdare ca ea să se hotărască, comentă Răzvan cu sinceritatea brutală a adolescenților. Răzvan, o mustră Elena cu blândețe, deși un zâmbet îi juca pe puze. Ce? Mint. Tânărul își ridică sprâncenele sfidător. Uite, știu că tehnic sunt minor pentru încă câteva luni, dar nu trebuie să mergeți pe cojii de ouă în jurul meu. Sunt perfect confortabil cu voi doi împreună. De fapt, ezită el pentru scurt timp, cred că vă faceți bine unul altuia. Andrei simți un val de afecțiune pentru băiat. În multe privințe, Răzvan fusese catalizatorul pentru cea mai semnificativă transformare din viața sa de adult. Prin el, Andrei redescoperise părți din sine pe care le credea pierdute pentru totdeauna, după tragedia personală care îl marcase. Opinia ta înseamnă foarte mult pentru noi, Răzvan, spuse Andrei sincer. Și ca să știi, nu aștept cu nerăbdare ca mama ta să se hotărască. Îi respect timpul, care, întâmplător, este la fel de lent ca un proces geologic, murmură Răzvan cu un zâmbet pe jumătate. Elena își dădu ochii peste cap, dar expresia ei era de o fericire pură. După cafea, merseră din nou prin parc, discutând detaliile prezentării de a doua zi. Când Răzvan alergă înainte, pentru a saluta niște prieteni de la școală pe care îi zărise, Andrei și Elena rămaseră în urmă, mergând încet, ținându-se de mână. Are dreptate, știi? Comentă Elena cu blândețe. Mă hotărăsc greu la o decizie evidentă. Andrei îi strânse ușor mâna. Fiecare are ritmul său. Elena, după ce ai ținut un secret timp de 10 ani pentru a-ți proteja fiul, este de înțeles că ești precaută cu schimbările majore. Ea se opri din mers, întorcându-se să-l privească direct în ochi. Nu este prudență, Andrei, este frică. Frica de a fi prea fericită, de a avea în sfârșit tot ce am visat dintotdeauna și apoi de a pierde totul, într-un fel. Vulnerabilitatea din confesiunea ei îl atinse profund pe Andrei. Aceasta era adevărata Elena, nu secretara perfectă și imperturbabilă, ci o femeie care purta cicatrici de la bătălii invizibile. Și cu toate acestea, avea curajul de a risca din nou. Înțeleg această frică, răspunse el atingându-i ușor chipul. Anii de zile după ce am pierdut-o pe Ioana, am construit ziduri în jurul meu, convins că succesul profesional era singurul obiectiv sigur. Tu și Răzvan ați dărâmat acele ziduri, mi-ați arătat că există mai mult în viață decât tabele și contracte. Și dacă nu va merge, și dacă vom descoperi că funcționăm mai bine ca șef și angajată sau doar ca prieteni. Andrei zâmbi, recunoscând în îndoielile ei propriile sale temeri. Nu cunoaștem viitorul, Elena. Ceea ce știu este că, pentru prima dată în mulți ani, nu doar exist, ci trăiesc. Și asta este datorită ție și lui Răzvan. Ea zâmbi acel zâmbet sincer, care încă îl surprindea cu frumusețea sa dezarmantă. Cine ar fi crezut că temutul CEO Andrei Petrescu va deveni un om atât de înțelept și de răbdător? Am avut profesori buni, răspunse el aplecându-se pentru a o săruta ușor. A doua zi dimineață, auditoriul Fundației Alba Construct era plin pentru prezentarea proiectului Mâinile Viitorului. În primul rând, Elena urmărea cu mândrie, în timp ce Răzvan, îmbrăcat într-un costum care îl făcea să pară mai matur de 17 ani,
prezenta cu încredere rezultatele programului și planurile de extindere. Alături de ea, Andrei lua ocazional notițe, dar în principal îl observa pe tânăr cu o mândrie paternă de necontestat. Când Răzvan demonstră funcționarea celei mai recente proteze, ajutat de o fetiță de 8 ani, care putea acum să țină un creion pentru prima dată, a izbucnit o rundă de aplauze emoționante. "E incredibil", șopti Andrei Elenei. "Are determinarea și inteligența ta și simțul tău de strategie", răspunse ea cu un zâmbet. "Acea parte despre rentabilitatea socială a investiției are amprenta ta peste tot." La finalul prezentării, în timp ce investitorii îl înconjurau pe Răzvan cu întrebări și felicitări, Andrei o trase pe Elena într-un colț liniștit al holului. "Am luat o decizie", anunță el cu o sclipire hotărâtă în ochi. "Îmi voi reduce rolul executiv în companie." Elena îl privi surprinsă. "Cum adică?" "Iubești Alba Construct. Ai construit totul de la zero." "Exact. Am construit o companie solidă, cu o echipă competentă. Acum vreau să construiesc altceva. O viață care să nu fie definită doar de realizări profesionale." "Și ce ai face?" întrebă ea, intrigată de schimbarea neașteptată. "M-aș dedica mai mult fundației, extinzând programe ca cel al lui Răzvan. Poate aș preda la universitate, aș împărtăși experiențe cu tinerii antreprenori." El făcu o pauză, ținându-i mâinile. "Și mai ales vreau timp pentru noi, pentru a construi ceva împreună, fără dinamica de putere a unei relații profesionale care complică lucrurile." Elena îl studiu pentru o lungă clipă, văzând sinceritatea din ochii lui. "Ești serios?" "Complet. De fapt, am vorbit deja cu Consiliul despre tranziție. Vasile va prelua funcția de CEO operațional, în timp ce eu voi păstra președinția Consiliului, cu funcții mai strategice. Și asta te-ar face fericit, după ce te-ai definit atât de mult timp prin munca ta." Andrei zâmbi acel zâmbet sincer, pe care rar îl etala în mediul corporatist. "Ceea ce mă face fericit s-a schimbat. Elena, tu și Răzvan m-ați învățat asta." În acel moment, Răzvan se apropie radind de entuziasm după succesul prezentării sale. "Profesorul Stoian m-a invitat să fac un stagiu în laboratorul lui de la Politehnica pentru a continua proiectul. Vă vine să credeți?" Elena îl îmbrățișă pe fiul ei cu putere, ochii strălucindu-i de mândrie. "Îți vine să crezi, dragul meu. Meriți toate oportunitățile din lume, iubirea mea." Andrei îi privi pe cei doi îmbrățișați, simțind o siguranță pe care nu o mai experimentase de multă vreme. Acesta era locul lui acum, nu doar în vârful unui turn corporativ, ci alături de această femeie extraordinară și de acest tânăr genial, care, printr-un capriciu al destinului, deveniseră familia sa. Dragi ascultători, sperăm că povestea lui Andrei, Elena și Răzvan v-a atins inimile. Pentru mai multe narațiuni emoționante ca aceasta, am creat un playlist special cu povești de depășire și noi începuturi pe care le puteți găsi dând click pe linkul din descriere. Dacă această călătorie, plină de sacrificii și a doua șansă v-a emoționat, nu uitați să vă abonați și la canalul nostru, să ne dați like și să împărtășiți impresiile voastre în comentarii. În fiecare zi aducem noi povești care explorează complexitățile relațiilor umane și secretele pe care toți le păstrăm. La urma urmei, așa cum am învățat de la Elena și Andrei, uneori cele mai mari comori ale vieții sunt ascunse în locurile cele mai neașteptate. Ne vedem la următorul videoclip.